Știți, eu nici nu mă mir când descoper încă o dată că natura a făcut din nou ceva înfiorător. Când fotograful amator Sam Davis a fotografiat din întâmplare o anghilă care a târnat din burta unei păsări, era șocat. Stârcul continua să zboare undeva de parcă nu el era participantul scenei în stilul Alien. Dacă fotograful ar fi știut de ce sunt capabile aceste anghile, nu ar mai fi atât de impresionat. Când predătorul le mănâncă, aceste anghile cu coada ascuțită nu mor îndată. Majoritatea speciilor din această familie au o lungime de la 20 la 30 de centimetri, dar de regulă nu sunt mai groase de 2-3 centimetri. Corpurile lor lungi și subțiri alunecă înăuntru și nici nu se traumează pe drum. Anghila mâncată își folosește vârful cozii ascuțite, care este folosit pentru săpare. Ca să spargă stomacul străin, trebuie să facă asta rapid înainte ca să se declanșeze procesele de digestie. Anghilele se grăbesc. Dar ieșirea din stomac nu este suficientă pentru a se salva. De regulă, anghilele cu coada ascuțită devin victimele peștilor, pentru că nu pot ieși din pieptul acestora. E prea tare, așa că victimele nimeresc într-o capcană. Mor și se transformă în mumie în cavitatea intestinală a peștelui. Uneori rămân în pește până când pescarii nu îi prind. A fost raportat că în unii indivizi mai mari au fost găsite deodată câteva anghile moarte. Și știți, peștii care înghit anghile încă sunt norocoși. Unii înghit crabii și, de-a dreptul, asta e o idee foarte, foarte rea. Crabii nu doar că sunt suficient de tenace, dar au și niște clește foarte ascuțite care le permit să treacă prin orice obstacole. Dar problema cu animalele care n-ar trebui să fie mâncate este o problemă foarte comună printre prădători, chiar și la rechini. La rechini? Cine poate să stea între rechin și dorința lui de a mânca? Am răspunsul însă la această întrebare. Pufferfish sau peștele balon. În aprilie 2017, lângă Maldive, a fost văzut un rechin lămâie alături de mal. Din păcate, când pe loc a ajuns biologul marin, rechinul deja murise. Și din gura lui ieșea acel pește balon. Cel mai probabil că atunci când a nimerit în situația periculoasă, peștele balon a făcut ceea ce face de obicei în așa situații. S-a umflat, a crescut de câteva ori și s-a prins cu acele de partea inferioară a gâtului rechinului. Probabil că predătorul ar fi fost mai fericit să-l scuipe, mai ales că poate. Însă fiecare încercare făcea acele să se înfigă și mai adânc. Până la urmă, peștele balon a blocat fluxul de apă prin camera branhială a rechinului. Ca rezultat, acela s-a sufocat și victima lui, plină de ace, la fel. Dar rechinul probabil că era tânăr și nu bănuia că peștele balon nu trebuie mâncat. Altă treabă e atunci când prădătorul înghite o pradă mare doar din lăcomie sau din foame foarte mare. Probabil că vă este cunoscută situația când veniți la cafenea, comandați o mulțime de chestii, apoi nu înțelegeți cum ați planificat să mâncați toate astea. De obicei, oamenii se pot opri când mănâncă prea mult, dar pitonii nu prea. Un fermier tailandez își căuta vaca pierdută și a dat de șarpe. Bărbatul a observat din prima că pitonul era prea întins, iar burta lui ruptă, la propriu. Pitonul probabil că era înfometat, a văzut vaca, apoi a înghițit-o de-a întregul, însă n-a calculat prea bine. Asta însă nu e deloc o raritate. În 2018, în Florida, un piton de 14 kg a înghițit o căprioară de aproximativ 16. Mai târziu, șarpele desigur că a murit, expulzând căprioara din corpul său. N-a putut să facă față unei asemenea prăzi mari. Alte animale care la fel au problema de a mânca din lăcomie prea mult sunt cormoranii. Ei sunt niște pescari perfecți, dar prea lacomi. Acest cormoran, prins în obiectivul camerei undeva în Cheshire, a înghițit un pește care era de 3 ori mai lat decât gâtul păsării. Și nimic, a reușit, dar de fapt este doar un norocos. În sud-estul Turciei, medicii veterinari au trebuit să salveze alt cormoran care a încercat să înghită doi pești mari deodată, care erau cam de aceeași mărime ca el. Normal că s-a necat și avea să se sufoce, dacă n-ar fi fost adus la timp la veterinari. Înlăturarea peștelui din gâtul păsării a durat aproximativ 30 de minute. Din cauza oaselor, în esofagul cormoranului s-au format răni, dar el a supraviețuit și are toate șansele să se recupereze.
dacă, bineînțeles, își va controla foamea sau dacă se va învăța să aleagă corect prada. De exemplu, să vâneze anghile nu e o idee prea bună. Acestea se luptă cu înverșunare pentru propria viață, se zvârcolesc, se apucă de cioc și fac tot posibilul să nu fie mâncate. Uneori, anghilele chiar câștigă. Există și poze unde se vede că anghila a sufocat cormoranul, care a încercat să o mănânce la masă, dar și anghila a murit. Asta însă e o chestiune de noroc, pentru că pentru unele victime ale prădătorilor, circumstanțele se aranjează mult mai bine. În 2011, pe o insulă greacă, un șarpe de măsline a ieșit la libertate după ce a fost mâncat de un alt șarpe mai mare. Și o mână de ajutor a fost întinsă de cine credeți că? De o pisică. Pisica în sine sigur nici nu bănuia că va face o faptă bună. Ea pur și simplu a ucis prădătorul și a mers mai departe să-și facă treburile pisicești. Peste câteva minute, din gura prădătorului mort a ieșit peștele de măsline și s-a ascuns în iarbă. Nici măcar n-a avut de suferit. Mai este cunoscut alt caz, când șarpele a reușit să iasă din alt șarpe, doar că atunci acesta a fost împușcat de vânător și șarpele mic a folosit gaura de glonț ca și cale de evacuare. Nu știu cât de adevărată e această istorie, dar sună epic. În general, există o mulțime de rapoarte despre creaturi care fug după ce au fost mâncate de șerpi și despre șerpi care au ieșit din ucigașii lor sau despre șerpi care rezistă prădătorilor, chiar dacă ei sunt de multe ori mai mari decât ei. Astfel, un stâr căuta ceva de alegurii, când dintr-o dată a văzut un șarpe în iarbă. Nice, niște fast food, s-ar fi gândit stârcul, dar șarpele a avut alte planuri. S-a încolăcit în jurul ciocului stârcului așa parcă l-a legat. Situația fără ieșire a durat 15 minute. Șarpele nu se lăsa. Stârcul și-a schimbat tactica și a început să se lovească cu capul de pământ, până prada n-a început să se lase bătută. Și stârcul până la urmă a înghițit șarpele. Nu mă voi mira dacă șerpii vor evoluționa atât de tare, încât în curând se vor învăța să se lege ca nodul de stârci. Atunci păsările sigur nu vor avea nicio șansă. La urma urmei, șarpele Brahman orb a evoluționat așa încât să fie mâncat de bufnițe și broaște și totuși să supraviețuiască. Acest șarpe nu are ochi, deci este o pradă ușoară. Din cauza asta a fost nevoit să dezvolte o rezistență fantastică și să supraviețuiască. El continuă să se miște prin tractul digestiv după ce a fost mâncat, apoi se tărăște prin ieșire din spate. Au noroc, fiindcă broaștele le iau drept viermi obișnuiți și nu sunt capabile să digere reptila plină de solzi. Cum reușesc șerpii să iasă din bufnițe? E o întrebare interesantă, la care oamenii de știință nu au răspuns clar. Dacă pentru șarpele Brahman orb, broaștele și bufnițele sunt un stres și luptă pentru viață, unii melci folosesc prădătorii ca taxi. Conform cercetărilor, aproximativ 15% din melcii mâncați de anumite tipuri de păsări supraviețuiesc călătoriei prin intestine, dar nu doar supraviețuiesc, ci și reușesc să depășească distanțe mari. Vă imaginați melcul, da? El e capabil să călătorească distanțe foarte mici, iar cei care au reușit să supraviețuiască în interiorul unei păsări au o oportunitate unică, să iasă cu tot cu excrementele păsărilor într-un loc absolut nou. Asta le permite melcilor să se răspândească pe un teritoriu mult mai mare decât ar fi putut fără păsări. Tot de ce au nevoie jumătate de oră să treacă prin sistemul digestiv al cuiva. A, da, și să nu moară în timpul procesului. Există încă mai multe metode cardinale de supraviețuire. Niște tritoni care trăiesc în vestul SUA sunt otrăvitori. Bacteriile vii care trăiesc pe pielea lor produc o substanță chimică numită tetradoxină. Când animalele înghit această otravă în doze mici, provoacă furnicături sau o morțeală. Concentrația mai mare duce la paralizie și moarte. Unii tritoni au destulă tetradoxină pentru a ucide mai multe persoane. În 1979, un bărbat de 29 de ani din Oregon a decedat după ce a înghițit un triton cu burtă galbenă. Nu mă întrebați de ce a făcut asta și nu repetați greșeala lui. Apare întrebarea, ce legătură are tritonul otrăvitor cu evadarea din prădător? Treaba e că broaștele care au înghițit un triton sunt foarte repede expuse la toxină.
atât de repede că victima reușește să scape prin gură, înainte ca sucul gastric și lipsa de oxigen să-i facă rău. Și aici m-am gândit, ce ar fi dacă un animal enorm ar fi înghițit un om? Am fi avut șanse să ieșim nevătămați ca eroii acestui video? Am început să căutăm informații și iată ce am găsit. Un om poate fi teoretic înghițit de o anacondă mare, dar ea mai întâi sugrumă victima, așa că aici, fără șanse. Alți prădători, precum crocodilul, vor mușca cu siguranță și abia apoi vor înghiți, deci nu. Animalul potrivit poate fi balena albastră, doar că acest gigant are un esofag impresionant de îngust. Balena albastră nu va înghiți nimic mai mare decât un pepene galben. Unicul animal care ar putea să vă înghită de-a întregul fără a vă ucide este cașalotul. Da, ei folosesc dinții pentru a se prinde și a se ține de prada mai mare, dar nu mestecă. În orice caz, nu folosesc pentru asta gura și dinții. Mestecarea are loc în prima cameră dintre cele patru ale stomacului. Pereții stomacului sunt foarte groși și musculoși, ca să mărunțească calamarii și alte vețuitoare acvatice. Abia apoi să fie trimise în alte camere pentru digerarea în sucul gastric. Deci, ce se va întâmpla cu un om în stomacul unui cașalot? Păi, în primul rând, veți fi zdrobit până la moarte. Da, consistența unei persoane diferă mult de un calamar uriaș, asta însă nu-l va deranja pe gigant. În al doilea rând, nu veți avea oxigen pentru a respira, deci veți avea maxim 3 minute până vă veți sufoca. Și nicio ieșire. Dar un om totuși a supraviețuit nimeririi în gura unui mamifer marin enorm. Nu e aceeași ca și cum ai nimeri în stomacul lui, dar povestea oricum e unică. Michael Packard s-a scufundat după homari în largul coastei Cape Cod în Massachusetts, când l-a lovit ceva de 100 de tone. Semăna cu un camion, dar că nu era camion, ci o balenă. Când s-a trezit înăuntrul peșterii mari și întunecate, Michael a crezut că a fost înghițit de un rechin. Apoi a înțeles că creatura era fără dinți. Bărbatul a crezut că va muri, când dintr-o dată creatura a deschis gura și l-a scuipat pe Michael înapoi în apă. Prieteni, scrieți-ne în comentarii ce ați învățat sau văzut nou în episodul de astăzi. Nu uitați să ne dați un like și să apăsați pe clopoțel pentru a nu rata următoarele episoade. Pe curând!